Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Tuturor bine ați venit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, dar mai ales pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură. Azi voi face o lectură atemporală, generală, dar atemporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. Așa că voi o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, nu vreau să uitați un lucru important, că voi sunteți cei care vă construiți viitorul și voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi și, desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate Luna, Venus sau chiar ascendentul. Și în felul acesta obțineți mai multe informații. Așa că, dragii mei din Scorpion, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ce vă doriți. Să vedem care este energia voastră. Care este energia, dragilor mei din Scorpion? O energie de creștere, dragii mei. Avem o lună crescătoare în punctul 3 și numărul 5. Numărul 5, dragilor, îmi vorbește de schimbare. Cumva prezintă arhetipul aventurierului, al energiei, al comunicării. Arată o dorință de libertate, dar și de explorare. Așa că vreți să sunteți mult mai adaptabili, aveți un caracter mult mai curios, mult mai flexibil și mult mai energic și asta poate să vă ajute să schimbați, să vă adaptați noilor experiențe și să fiți mult mai flexibili. Dat fiind și faptul că voi sunteți un semn fix, pentru voi este o provocare acest lucru. Cartea Creșterea în sine îmi vorbește despre faptul că refuzați poate un anumit blocaj. Și asta de ce? Pentru că vă îngrădește acțiunea. Chiar dacă veți simți poate durere, chiar dacă veți simți că depuneți un efort, vreți să schimbați ceva în viața voastră, voi alegeți să creșteți și nimic nu vă poate sta în cale. Vreți să prindeți rădăcini puternice, poate, nu știu, aici adaptați în funcție de situația care o aveți fiecare, dar sunteți hotărâți să creșteți și o veți face. E o chestiune de timp, aș spune. Iar lucrurile chiar se pot accelera în următoarea perioadă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion? Ce mesaje, ce sfaturi, ce energii vin în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Să vedem. Și mai punem un rând de cărți. Să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă pentru dragii mei din Scorpion. Bun,
Haideți să vedem cum se prezintă situația pe planul ăsta social, da? În cercul vostru intim, cu familia, poate, sau cu prietenii, cei care sunt în jurul vostru din punct de vedere social. Și avem un cavaler de bâte, cineva care poate nici n-a stat mult, sau care este într-o permanentă dute vino. Dar ce este interesant că aveți și un paș de bâte, zodii de foc în general, berbec, leu sau săgetător. Acest cavaler de bâte îmi vorbește de o acțiune foarte rapidă, aventuroasă, spune, în care voi v-ați implicat cu energie, cu curaj. O situație care într-un fel sau altul poate să aibă legătură cu membrii ai familiei sau cu anumiți amici, prieteni, sau per general așa o situație în care voi v-ați implicat activ și cu mult curaj. Aș spune că asta mai degrabă, cu atât mai mult de fapt, pentru cei care aveți poate și un ascendent în zodii de foc, da? Berbec, leu sau săgetător. Poate că a fost vorba de niște schimbări, niște lucruri care au legătură poate cu străinătatea, ceva care totuși nu a fost atât de stabil. În general, cavalerii, să știți că nu prea sunt stabili, sunt cam trecători așa. Dar următoarea perioadă pentru voi vine cu acest paș de bâte, o veste. O veste care vine cu entuziasm, care stârnește curiozitatea, care te face să iei inițiativă și dacă nu e o veste, putem vorbi de noi începuturi sau chiar putem vorbi de posibil o energie tânără, care să-ți dea forță, care să te facă să, cum să spun eu, să mergi înainte, să-ți recâștigi curajul și entuziasmul. Și, de asemenea, putem vorbi de noi începuturi de care puteți avea parte pe diferite situații, așa cum am mai spus, legate de partea asta socială. Pe partea muncii este foarte interesant, se repetă cifra 6. Cifra 6, care n-am cum să o trec cu vederea, reprezintă acel arhetip al protectorului, al îngrijitorului. Arată foarte multă responsabilitate vis-a-vis de familie, grija pe care voi o aveți vis-a-vis de cei dragi vouă și acel caracter compasiv, iubitor. Cumva sunteți conștienți că rolul vostru este acela de a susține, de a proteja și de a aduce acel echilibru în viața voastră, în primul și în primul rând, în mare parte pe domeniul ăsta profesional. Acum, revenind la cărțile noastre, avem un 6 de monede. Acest 6 de monede pe partea muncii îmi vorbește foarte mult de o posibilă recunoaștere pentru munca pe care voi poate ați depus-o, o depuneți încă, sau un rezultat pozitiv. Că vă laudă cineva, superiorul, sau că ai parte chiar de o mică promovare, sau primești aprecierea colegilor de la locul de muncă, sau poate că la un moment dat pe domeniul ăsta profesional ați primit un anumit sprijin, sau poate că ați împărtășit experiențele voastre cu alții. Cert este că ați avut parte de ceva bun, de o recunoaștere și că munca voastră chiar contează. Următoarea perioadă pentru voi vine cu un succes. Cu acest 6 de bâte care îmi vorbește de asemenea de persistă aceeași recunoaștere pentru munca pe care voi o depuneți și chiar puteți primi o promovare sau o părere pozitivă că vine din partea șefilor, că vine din partea colegilor, că vine din partea colaboratorilor. Pe voi vă ajută poate și la un proiect, da? Sau dacă ați început un proiect cu ceva timp în urmă, începe să dea rezultate acel proiect. Iar eforturile voastre în sfârșit merg într-o direcție pozitivă, vă aduc o energie pozitivă și vă motivează să continuați și să vă dezvoltați pe mai departe în acest plan
profesional. Ca și sfat aș putea spune pe partea asta muncii, aveți grijă cu orgoliul. Da? Aveți grijă cu orgoliul, e ca și cum mai pe românește să nu vi se urce la cap. Da? Pentru că de multe ori ne putem baza doar pe succesul din trecut și să nu mai depunem niciun fel de efort pentru viitor. Asta ar fi sfatul acestei cărți pe planul muncii. Haideți să vedem cu bănuții. Cu bănuții un 7, nu cred așa ceva. Să știți că nimic nu e întâmplător. Avem un 7 de bâte, dar în același timp avem și cel de-al 7-lea arcan major, care este carul. Asta ce îmi spune? Asta îmi spune că veți face căutări. Veți căuta, dar înțelept. Și aveți o legătură foarte profundă cu divinitatea, cu universul. Mergeți foarte mult pe, cum să spun eu, pe analiză în primul și în primul rând, dar veți căuta în permanență adevărul. Și eu cred că, chiar dacă poate pe parte materială am putea spune că ce treabă are una cu alta, are. Pentru că în momentul în care te dezvolți înțelept, înțelegi nu numai din punct de vedere fizic ce se întâmplă în viața ta, cum suntem aici, de exemplu, pe partea banilor, ci pur și simplu crezi în cineva mai presus de tine, care te poate sprijini, care te poate ajuta și care nu te va lăsa la greu. 7 este... confirmă încă o dată dorința voastră de a cunoaște, de a analiza și mai bine lucrurile. Și aduce, veți fi mult mai înțelepți în ceea ce privește finanțele, cum să spun eu, cum le manageriați. Veți căuta răspunsuri și eu aș spune că veți lua decizii cât mai înțelepte și cu o claritate interioară cât mai bună. Revenim la cărțile noastre, pe partea banilor, un 7 de bâte. Dragilor, se pare că ați avut un moment în care ați reușit cât de cât să vă protejați bănuții și să fiți atenți la cheltuieli, poate ați făcut și ceva negocieri pentru anumite contracte sau ați încercat să vă mențineți așa pe, pe linia de plutire. Dar la un moment dat, probabil că s-a întâmplat ceva vis-a-vis de o situație bănească în care a fost necesar să luptați, să mențineți sau chiar să creșteți ceea ce aveați deja, un anumit câștig. Următoarea perioadă pentru voi vine cu acest arcan major, carul, reprezentat de zodia Rac. Poate că unii dintre voi aveți legătură cu această zodie, ori prin harta voastră astrală, ori, nu știu, poate persoane din jurul vostru și care au cumva legătură cu bănuții. Ce pot eu să vă spun vis-a-vis de acest arcan major este faptul că vei urma un plan clar și l-am văzut, îl vei calcula foarte bine, foarte înțelept și îl vei urma pentru a-ți crește veniturile. Îți vei calcula bugetul foarte bine, investițiile, pentru cei care vor să facă investiții, vor fi foarte bine planificate. Vei profita din plin de șansa de a acționa și vei urmări decât acele oferte bune. Veți avea capacitatea să negociați contracte foarte bune în ceea ce privește banii și sunteți foarte deciși, foarte hotărâți să vă atingeți acea stabilitate financiară, în felul acesta să evitați tot felul de riscuri inutile. Singurul sfat cu care vine acest arcan major este acela de a, de a nu fi prea rigizi sau prea obsesivi cu banii, da? Și aveți grijă totuși la cheltuieli care să demonstreze, uite, vezi, asta este puterea mea. Încercați să vă păstrați cât mai cu picioarele pe pământ, ca să spunem așa.
Haideți să vedem partea asta sentimentală și începem cu cei care sunteți într-o relație. Avem un 7 de spade și un cavaler de bâte. 7 de spade, dragii mei dragi, pe cei care sunteți într-o relație. Se pare că ați avut parte de anumite situații în care adevărul s-a cam ascuns sau poate a existat o lipsă de sinceritate între voi. Poate cineva nu a spus tot ceea ce gândește, că sunteți voi, că este partenerul, partenera voastră. Cumva lucrurile astea au existat. Posibil să fie apărut și anumite tentații sau, să zicem așa, un fel de discreție în relația voastră. Și poate a fost nevoie să faceți niște alegeri destul de dificile, mai ales dacă la mijloc a fost vorba de fidelitate sau de a fi responsabili. În următoarea perioadă pentru voi, cavalerul de bâte, vine totuși cu o altfel de energie. O altfel de energie, o altfel de aventură, ca să spunem așa, care pot contribui la, cum să spun eu, la reîmprospătarea relației voastre. Nu știu dacă partenerul, partenera voastră are legături cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, dar, sau poate chiar voi aveți vreo planetă importantă, lună, Venus sau ascendentul în aceste zodii de foc, dar ce pot eu să vă spun? Că există șansa ca poate o escapadă spontană, o idee nouă, ceva timp petrecut împreună, să readucă entuziasmul și dorința de a face lucruri noi împreună. Cei care vă știți cu zodii de foc pe harta voastră astrală, ar fi bine, este sfatul cărții, ar fi bine să vă, cum să zic eu, să încercați să vă înfrânați un pic impulsivitatea, pentru că lucrul ăsta poate provoca din nou conflicte, neînțelegeri și uneori poate vă face să reacționați fără să țineți cont de starea partenerului în respectivul moment. Deci aici se recomandă un pic de grijă și asta pentru cei care vă veți regăsi. Și uite că era să uit, vai cum să uit eu de burlăcei și burlăcițele mele. Deci, pentru voi, dragilor, pe partea sentimentală, a spune că, nu știu, ați avut parte de anumite situații, persoane, în care nu ați văzut exact tot adevărul, nu au fost total transparenți cu voi și ați simțit acest lucru, că persoana respectivă nu este sinceră cu voi, așa că probabil că nici nu v-ați grăbit foarte tare. Sau poate chiar ați avut parte de, nu știu, de dezamăgiri, de iluzii și de tot felul de așteptări total nerealiste. Următoarea perioadă pentru voi cu acest cavaler de bâte poate vorbi și de faptul că puteți atrage persoane destul de dinamice, dar în același timp, mare atenție, destul de aventuroase, care sunt spontane, care te pot chema la o întâlnire total, într-un mod total neașteptat. Sunt, cum să spun eu, sunt relații explozive, sunt relații pline de energie care pot veni în următoarea perioadă în viața voastră, dar știți cum e ca un foc de paie. Și aici vine și sfatul cărților. În momentul în care intri într-o relație, într-un mod prea rapid sau prea superficial, riști ori să te plictisești foarte repede, ori persoana respectivă să se plictisească, pentru că este cineva totuși care poate avea legături cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, și dacă energia nu este foarte intensă, ritmul nu este foarte intens, e posibil așa cum vin, așa să plece din viața voastră. Eu mereu o spun, cavalerii sunt trecători. Cavalerii vin și pleacă. Nu este o regulă neapărat în situația asta, dar oricum voi o să fiți destul de precauți
și simțiți, stă în natura voastră să simțiți atunci când cineva nu este sincer cu voi. Care este surpriza următoarei perioade pentru voi? Surpriza vine, avem un 9 de cupe și un as de spade. Aș spune mai degrabă că poate să vină în orice domeniu, aici voi trebuie să adaptați. Voi oricum veți avea o satisfacție emoțională, un sentiment de împlinire, de bucurie, dar în același timp și de recunoștință. De ce? Pentru că acest as de spade vine cu o clarificare, vine cu o decizie care îți aduce, care îți alungă orice iluzie, orice urmă de îndoială vis-a-vis de o situație. Sunt decizii importante, sunt adevăruri care ies la lumină și eu aș spune că e o carte chiar foarte bună pentru a planifica ceva, pentru a-ți pune la punct o strategie, o analiză foarte bună. Este ceva care îți va aduce, așa cum am spus, o satisfacție. Haideți să vedem acum și ce ne spun fazele lunare. Care este mesajul pentru dragii mei din Scorpion în următoarea perioadă de când ei urmăresc această lectură? Să vedem. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Scorpion. Foarte interesant. Avem luna că nu vreau să mă bâlbâi. Deci luna de diseminare. Adică reprezintă cumva acțiunea de a răspândi informații, idei sau ceva material într-un mod foarte bine structurat și la scară largă. Este timpul să iei o gură de aer. Se pare că tind să cred că este vorba despre muncă sau despre o activitate în care voi ați fost angrenați și în care ați, nu știu, pentru cei care poate lucrați cu persoanele, că sunt online, că este poate la locul de muncă, dar este un moment în următoarea perioadă în care să vă faceți timp și pentru voi, dragilor. Este o perioadă care, tocmai pentru că primiți claritate, pentru că vi se confirmă anumite lucruri și am văzut acest fapt prin surpriza lecturii, în sfârșit vă simțiți, puteți respira liniștiți și veți putea împărtăși rezultatele voastre într-un mod, să zicem, cât mai generos. Veți reuși să împărțiți ceea ce voi realizați, dar în același timp vă veți consolida și lecțiile pe care trebuia să le și învățați. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că v-a ajutat, vă mulțumesc că mi-ați fost alături, sper că v-a ajutat, că v-a adus claritate în gândire. Eu vă doresc o zi și o perioadă minunată, plină de vești bune și de multă energie pozitivă. Iar până data viitoare, să fiți iubiți, dragilor!